Salutare, dragi prieteni, bine ați revenit în lumea metalelor prețioase. Eu sunt Edi și astăzi vom discuta despre un update la situația din Zimbabwe. Și avem articolul "În aur avem încredere, moneda digitală susținută de aur a Zimbabwe". Bun, după cum știți, Zimbabwe a lăsat o monedă susținută de aur pentru a relansa economia și ne interesează în mod special deoarece este un caz unic și presupun că este un teren de testare pentru alte țări. Dar hai să vedem despre ce este vorba mai exact. Bun. În contextul instabilității economice și deprecierii continue a monedei, Zimbabwe a lansat recent o monedă digitală susținută de aur. Această abordare inovatoare utilizează tehnologia blockchain pentru a emite tokenuri legate de valoarea aurului fizic. Scopul este de a oferi un suport fiabil și sigur într-o țară afectată de hiperinflație frecventă și deprecierea semnificativă a monedei locale. Situația din Zimbabwe are o importanță geoeconomică semnificativă, demonstrând efortul de utilizare a digitalizării pentru combaterea instabilității economice. Decizia Zimbabwe este și un simbol al unei tendințe printre factorii de decizie de a sprijini activele digitale susținute de mărfuri tangibile pentru a consolida încrederea publică în moneda locală. Bun, deci asta cu a sprijini active digitale susținute de mărfuri tangibile ne aduce aminte de BRICS. Dacă ei vor să lanseze o monedă sau poate niște monede bazate pe un coș de mărfuri, da? Acel coș de mărfuri este format în jur de vreo 31 de mărfuri, că e aur, că e argint, că e platină, deci metale prețioase, cereale, lemn, comodități în general, știi? Dar eu consider că Zimbabwe o să intre în BRICS și practic este terenul de testare al țărilor membre BRICS. Mă gândesc că practic Zimbabwe au condițiile ideale pentru a testa o astfel de monedă din cauza faptului că sunt afectați și de hiperinflație, adică practic sunt în cel mai negru colț al lumii din punct de vedere economic și acest test va fi unul cu niște soluții și probleme care vor fi identificate, da? Ideea este să conștientizeze cu acest token digital ceea ce nu au conștientizat până să-l lanseze, da? Pentru că știi cum e, te confrunți cu niște probleme, dar nu știi toată harta acelei probleme, știi? Spre exemplu, în economie vorbind, ai niște probleme, dar nu vezi tot. Și practic acest test îți oferă o viziune mai clară despre cum se poate comporta o astfel de monedă și ce soluții se pot aplica, știi? Și ce soluții nu se pot aplica, evident. Bun. La sfârșitul anilor 2000, Zimbabwe a trecut printr-o perioadă severă de hiperinflație, care a culminat cu suspendarea dolarului zimbabwean în 2009. În această perioadă a fost introdus un sistem cu mai multe valute, iar zimbabwenii și-au văzut economiile distruse, cu grave penurii de bunuri și servicii de bază. Aproape un deceniu mai târziu, Zimbabwe a lansat dolarul de reglementare brută în timp real, numit RTGS, o măsură urmată de interzicerea dolarului american pentru a sprijini adoptarea noii monede. Cu toate acestea, eforturile de a restabili încrederea publică în moneda au eșuat, ceea ce a dus la actuala inițiativă de lansare a unei monede digitale susținute de aur pentru a combate deprecierea și a oferi o alternativă stabilă și nebazată pe fiat. În timp ce conceptul unei monede digitale susținute de aur sună promițător, apar îndoieli când se iau în considerare slăbiciunile instituționale ale Zimbabwe și rezultatele sale slabe în restabilirea încrederii publice în gestionarea economică a guvernului. Deci, asta cu restabilirea încrederii publice este un factor decizional și foarte important
ca publicul să prindă încredere în această monedă digitală, ca să poate fi folosit cum trebuie, știi? Dar, da, ce să zic, cum trăi și în vedem, știi? Mediul politic din Zimbabwe este plin de provocări care pun obstacole în calea implementării și acceptării reușite a monedei digitale susținute de aur. După cum s-a demonstrat în experiența țării cu reintroducerea dolarului zimbabwean, absența reformelor sau a politicilor care abordează provocările economice subiacente, cum ar fi deficitul fiscal al guvernului și lipsa de investiții productive, sugerează că noua monedă nu este susceptibilă de a încuraja adoptarea la scară largă. În plus, preocupările legate de transparență și de măsurile instituționale pentru prevenirea șocurilor macroeconomice, spălării de bani și fraudei rămân nerezolvate. La fel cum experții au ridicat îndoieli în legătură cu dolarul de reglementare brută în timp real. Fondul Monetar Internațional și-a exprimat propriul avertisment cu privire la decizia Zimbabwei, sugerând în schimb că țara ar fi servită cel mai bine prin liberalizarea schimbului valutar pentru a se proteja împotriva costurilor și riscurilor potențiale ale acestei mișcări. Da, femeiul ce să facă? Și își dă și cu părerea, își dă și cu opinia și din câte știu conducerile din țările africane nu prea halesc femeiul, da? Pentru că nu i-a ajutat, adică practic ajutorul pe care ei l-au oferit țărilor africane i-a îngropat mai rău, da? Și ei nu mai au încredere în femei. Orientarea Zimbabwei către o monedă digitală susținută de aur reflectă o tendință globală mai largă, schimbarea către monede alternative și active digitale. Pe măsură ce instabilitatea economică și inflația continuă să afecteze economiile emergente și în curs de dezvoltare, sistemele financiare tradiționale sunt supuse unui examen atent. În contextul incertitudinii fiscale și monetare, factorii de decizie explorează soluții mai îndrăznețe care implică digitalizarea și susținerea activelor tangibile ca o linie de salvare pentru combaterea inflației și asigurarea stabilității. Da, asta cu combaterea inflației nu știu ce să zic, dar pentru stabilitate mai degrabă. Cazul Zimbabwe este unic, deoarece lansarea lor reprezintă primul caz de monedă susținută de aur emisă de o bancă centrală. În cele mai ideale circunstanțe, o adoptare și integrare de succes a monedei ar permite Zimbabwe să-și recapete controlul asupra politicii monetare. Cu toate acestea, o primire favorabilă în plan intern nu ar atenua îngrijorările exprimate de instituțiile financiare globale. În context regional, Africa subsahariană a demonstrat un interes deosebit pentru soluțiile fintech moderne. Exemple includ infrastructura de banking și plăți mobile furnizată de M-Pesa, care a extins accesul și adaptarea serviciilor de banking mobil în mai multe state din Africa de Est și de Sud. Țări precum Kenya, Nigeria și Africa de Sud au înființat centre fintech înfloritoare, interesate să scaleze servicii de plată și banking inovatoare fără a depinde de infrastructură fizică costisitoare, precum sucursalele bancare. Da, pe oricum ne îndreptăm către companii și firme fără care nu vor mai depinde de infrastructură fizică costisitoare. La asta mă cam aștept. Spre exemplu, la noi avem, că văzusem pe Facebook un anunț de colaborare pentru asigurări, pentru împrumuturi bancare, pentru... Ce mai era, doamne? Nu mai știu. Erau câteva servicii pe care le oferea și i-am lăsat un mesaj, n-am primit răspuns, evident. I-am explicat că asigurările, toată lumea intră online să-și facă asigurări. Nu mai este cum era pe vremuri, să îți deschizi o agenție, să ai un vad și să intre lumea la tine în agenție, știi? Cine are nevoie de asigurare intră pe net. Cine nu intră pe net, trimite mail, da? La oamenii cu care au făcut deja în trecut. Deci asta cu să intră lumea din stradă, mai greu, până și taxiurile și Uber și Bolt prin aplicație mobilă, da? Deci nu prea mai ia lumea din stradă taxiuri.
Deci, lumea evoluează către digital în fața noastră și, în general, multă lume nu recunoaște chestia asta. Dar, în fine, asigurările, ce am mai zis, împrumuturile bancare, la fel, intri pe Google, dai împrumut bancar ipotecar, imobiliar sau negarantat și găsești 7000 de instituții, da? Că sunt o grămadă de IFN-uri care îți oferă astfel de împrumuturi, chiar dacă ești rău platnic, știi? Adică, până la urmă, noi oarecum avem servicii financiare și servicii în general la o aruncătură de băți, da? Nu mai stai să te duci sau nu mai suni după taxiu, dai din aplicație, adică sunt multe chestii pe care lumea în general nu le vede. Și eu v-am tot spus că noi deja avem infrastructura digitală pregătită ca să trecem la CBDC. Da? Bun. Adoptarea extinsă a monedei digitale susținute de Aura Zimbabwe prezintă diverse provocări, în special lipsa infrastructurii tehnologice, accesul limitat la internet și discrepanțele în literația digitală împiedică implementarea și adoptarea cu succes a monedelor digitale în întreaga Africa subsahariană și în afara ei. În plus, cadrul de reglementare rămâne inadecvat pregătit pentru a gestiona necunoscutele și complexitățile asociate cu monede digitale. În exemplul Salvadorului, decizia de a adopta Bitcoin ca monedă legală și de a stimula investițiile și adoptarea a fost urmată de o scădere bruscă a criptomonedelor, evidențiind volatilitatea și provocările asociate cu integrarea monedelor alternative cu o istorie limitată. Deci, Salvadorul a adoptat Bitcoin ca monedă legală și criptomonedele au scăzut. Da, uite, pe asta n-am știut că nu stau de Bitcoin, de criptomonede, de... că e o criptomonedă care e bazată pe aur, da, mă interesează, știi? Dar așa n-am treaba. Pentru că, din punctul meu de vedere, și cred că este din 2016, la asta vom trece, da? Monede bazate pe aur, pe argint, pe platină, pe metale prețioase sau neapărat ca și comodități, cum vor BRICS-ul să scoată, știi? Pentru că acea monedă trebuie să aibă ceva stabil la bază. Iar, nu știu, Bitcoin-ul nu are absolut nimic la bază, din ce știu eu, adică poate greșesc, că nu mă pricep, chiar nu mă pricep, n-am nicio treabă. Dar, în principiu, marile puteri caută să aibă ceva la baza acestei criptomonede sau token-uri în funcție de ce vor să decidă, știi? Dar cred că o să fie o diferență, nu știu dacă majoră, dar între criptomonede și token-uri o să fie o diferență și cred că va fi diferența de volatilitate. Mă gândesc, nu știu, poate greșesc, că nu mă pricep la criptomonede, știi? Dar vom trăi și vom vedea până la urmă, știi? În ciuda faptului că Zimbabwe a utilizat aurul ca suport pentru moneda sa digitală, este crucial să luăm în considerare provocările unice pe care acestea le prezintă. În primul rând, rezervele de aur care susțin moneda Zimbabwe expun națiunea la volatilitatea prețului aurului, dată fiind rezistența actuală a prețurilor la aur determinată în principal de cererea băncilor centrale. Orice scădere semnificativă în viitor va submina puterea monedei. În al doilea rând, statul Zimbabwe, ca producător major de aur, ar putea accentua presiunea asupra industriei miniere. Creșterea cererii de aur ar putea încuraja extinderea mineritului artizanal și ar putea înrăutăți problemele existente, inclusiv traficul ilegal de aur din Zimbabwe, deteriorarea mediului, problemele legate de forța de muncă și displasarea comunităților aflate în apropierea zonei miniere active. În plus, decizia Zimbabwe ar putea devia resursele și investițiile din alte sectoare, stagnând eforturile de diversificare și conducând la o dependență excesivă de industria aurului pentru susținerea economiei. Experiența și impactul monedei digitale susținute de Aura Zimbabwe vor fi resimțite dincolo de granițele țării, oferind lecții importante altor țări care explorează opțiuni similare. În viitor, cazul Zimbabwe va fi o referință cheie în căutarea soluțiilor financiare moderne.
Da, deci volatilitatea prețului aurului. Asta este un punct de vedere interesant la care nu m-am gândit. Rezervele de aur care susțin moneda de Zimbabwe expun națiunea la volatilitatea prețului aurului. E un punct de vedere care l-am, nu știu dacă l-am scăpat, dar nu m-am gândit la el. Pentru că dacă luăm în considerare volatilitatea argintului, cam greu ca argintul să fie baza unei monede, da? Pentru că are o volatilitate extrem de mare față de aur. Când crește, crește substanțial, când scade, scade substanțial. Și nu știu dacă ar fi de bază pentru un token, argintul. Platina, da, palladium, da, rhodium la fel, da, știi, adică astea mari. Dar argintul nu știu ce să zic, din cauza volatilității. Chiar nu știu ce să zic. Mă gândesc că nu. Că, na, argintul, după cum bine știm, are o volatilitate prea mare și cu siguranță ar afecta aceste tokenuri și în mod favorabil, dar și în mod negativ. Adică, nu știu, probabil să fie acel token bazat pe argint, un fel de acțiune sau obligațiune, ceva de genul, dar chiar nu știu ce să zic. Dar din cauza volatilității, argintul nu este stabil pentru un token sau o criptomonedă, știi? Mă gândesc acum, chiar nu știu ce să zic, în funcție și de gramaj. Dacă poate ei supun, că ai văzut, ca să lanseze această monedă de aur, le-a trebuit 100 de milioane de dolari, adică aur în valoare de 100 de milioane, nu aur, cum zice, nu 100 de milioane de dolari de aur, aur în valoare de 100 de milioane. Acum nu știu ce să zic, dacă ei au o marjă, spre exemplu, putem să luăm exemplu, suma de 100 de milioane de dolari, da? Și ei iau o marjă, nu știu, de 2 ori, de 3 ori mai mare, adică să dețină argint de vreo 300 de milioane de dolari. Și chiar dacă ia de 3 ori, tot este o volatilitate extrem de riscantă pentru acel token. Da, e cu semnul întrebării, cu argintul pentru un token. Chiar e cu semnul întrebării. În fine, bun, cam asta a fost pentru azi, dragi prieteni. Abonați-te din interes pentru viața de succes, vă pup și aveți grijă de voi.